Cum să faci un incubator acasă. Astăzi vă arăt cum fac eu un incubator acasă. Îți trebuie o cutie de carton sau de plastic sau de lemn. Înăuntru să pui rumeguși. Nu am rumeguși, o să pun niște cârpe. Sperăm că merge. Îți trebuie un bec de 60W. Îți trebuie această chestie, ne pui becul, le punem, o arăt imediat. Îți trebuie un mic bol, n-am ceva mai mic, unde pui apă pentru umiditate. Un termometru pentru temperatură, că n-am termostat. Și am o cumpărată din magazin, încerc să văd dacă este ceva din ele. Și să începem cu începutul. Ne punem, nu trebuie pe parte, vedem pe ce parte. Uite aici. Facem gaura pentru bec. Punem becul magic. Așa. Punem undeva pe aici. Facem așa, undeva pe aici. Facem un semn. Așa. Elegant. Decât. Așa. Acum să încercăm să-l tăiem. Facem gaura. Gaura magică. Facem prea mare. Că nu mai stă becul. Așa. Am făcut gaura, da? Aici montăm această chestie. Punem aici frumos. Așa. Punem capătul ăsta aici. Ca să stea. Așa. Frumos. Și punem becul. Așa. Și facem o mică probă. Vedem dacă merge. Super! Avem lumină, da? Așa. Primul pas. Becul. Așa. Următorul pas. Eu n-am rumeguși. Îmi să pun niște cârpe. Să țină cât de cât cald. Nu știu cât de bune sunt, cât de bine este, dar încerc și eu. Improvizația acasă, că nu ai ce face. Îi punem una să fie cât de cât călduros aici pentru puișori. Ai fie cald de puișori, măi băiatul. Așa. Bun. Vede, da? Șezam asta, vedem unde l-a șezam, aici, într-un colț. Șezam ca lumea să nu se verse. Așa, că nu este bine și nu-mi place. Așa. Bun. Ceva de genul, da? Punem becul la loc. Așa. Nu știu ce o să fie, ce o să iasă. Turnăm niște apă în acest recipient ca să fie pentru umezeală de acolo. Așa. Mai este un pic și este gata. Șezăm termometru în mijloc. Îi dăm drumul, bineînțeles. Așa. Luăm ouăle și le însemnăm.
ca să știm care cum e. Și punem 3 ouă. Nu punem mai primul ou. Punem un X și un 0. Și le punem pe fața asta. 1 X 0. Se vede, da? 2. Să vedem când, dacă se mișcă sau nu o oră. Și mai punem 1. X 0. Așa. 3 ouțe. 3, da? Perfect. Termometru încă. Așa. Se vede, da? Așa. Închidem capacul. Frumos. Punem ceva peste. Ca să stea... Bine, nu punem cuțitul, că este ușor. Și... dăm drumul la magie. Cam așa arată incubatorul. Bun. Nu uitați, țineți 21 de zile și după 21 de zile verificați iară incubatorul. Ciao!